بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mesajul de astăzi este o poveste. O poveste din India. Este o poveste adevărată despre un împărat indian. Împăratul indian era un om foarte credincios, care ajută pe cei săraci, judecă drept și era iubit toată lumea. Când era împăratul pe pat de mort, au spus celor din jurul lui că are 3 dorințe. Omul l-a întrebat care aceste 3 dorințe. El a spus că prima dorință, secretul lui să fie transportat numai de cel mai buni medici din India. A doua dorință, ca banii lui și aur și argint pe care le are să fie pus ca un covor pe stradă, din casa lui până la cimitir, și să merge omul pe ei ca un covor. A treia dorință, să scoate mâinile lui la vedere. Deci să scoate mâinile lui din secret, să-l vadă toată lumea. Omul s-a mirat despre aceste 3 dorințe și a întrebat: de ce vrei așa? El a spus ca prima dorință, când vede omul că secretul este transportat de cel mai buni medici din India, se înțelege că atunci când vine moartă, niciun medic din lume nu te pot salva. Al doua dorință, se înțelege omul că nici tot banii din lume și avere și aur nu te pot salva din moarte. Al treia dorință, când vede omul că mâinile mele sunt gole, când secretul meu este transportat spre cimitir, se înțelege că omul, așa cum vine în viață, cu mâinile gole, așa se duce cu mâinile gole. Nu ia nimic cu ei. Este o poveste foarte frumoasă pe care noi tot trebuie să învățăm din ei. Allah să binecuvânteze pe tot. Este o poveste relatată de Amr Khalid, Jazahullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.